Salut și bine v-am regăsit la un episod din Standoff. Am făcut mai devreme un episod, dar nu știu ce s-a întâmplat. Nu știu. Și-a deschis-o scorpion. Și mi-a picat un tec care are formă de vacă. Care are formă de vacă? Oho, am câștigat. Deci nu e un match sau două. Pentru că s-a invitat orele online. Da, ați auzit bine? Orele online. Și le detest. Maxim. 100%. Cum să mă uit cu cacăni? Uite. Tu lăguiește, băga nici picioare în nelăguiește. Dar oricum am câștigat. Da, și s-a băgat o armă nouă, am uitat să vă zic. De fapt, două arme nouă. Deci, asta, MP5 și shotgun-ul ăsta. Vedeți sus, ăla. Vedeți după aia. Acum mergem să ne omorâm cacănii. Cacănii. Uite bă că l-am omorât. Am tăs ca prostul acolo și am omorât. Am văzut că cineva trage pe acolo, care trage măcar rupă. Mă duc să plantez bomba. Unde e? Uite-l bă, al dracu, unde era. Dacă luăm și pe ăla câștigam. Așa, mai dăm meciul ăsta și oprim. Acum o iau shotgun-ul, să vedeți și shotgun-ul în acțiune. Hai shotgun-ul. Care cântă? Plantează-te. Cum merge și peste ăia? Hai mă, veniți-ne, hai. Vă aștept una. A, uite-l. Bine. Șterge foarte rapid. Bine, mai dăm decât pe ăsta. Ați înțeles? Decât pe ăsta. Și gata, încheiem. Dacă mor, închei. Cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut și nu uitați de like. Pa, pa!